ziua și bun găsit la un nou tutorial despre cel mai bun program de filmat jocuri și pe desktop fără lag. Acesta este Acțiune. Avem aici pe jocuri, dacă vreți, pe toată partea sau să selectați voi o parte a... Uitați, acum vreau să selectez tot și să-l mut aici. Aici, la și filmez decât asta. Decât asta se filmează, da? Așa. Live aici, n-aveți ce să... Da, aici punem pe așa. Aici nu e nimic interesant. Aici la fel. Aici, dacă vreți să fie pe durată. Aici. Da, este o poză. Bine. Și aici sunt setările. Aveți ce să vedeți. Așa. Păi, da. Hai să vi-l arătăm cum se downloadează acest program. Păi, da. Intrăm pe Google. Și scriem download Acțiune. Dăm Enter. Dăm pe acest site. Download Acțiune 1.29.8.0. Așa. Softonic. Da. Dăm aici pe download. Da, eu l-am deja, dar vă arăt și vă cum se ia acest program. Și acum așteptăm să ne se descarce aici. Sau aici, sau nu se descarcă, stați un pic. Da. Cum am zis, eu l-am, așa că nu mă să le instalez. Da. Păi, intrăm unde la instalat, îl scoatem pe desktop și dăm dublu click pe el. Dăm da sau yes la Windows 7, 8 sau 10. Dăm pe OK. Dăm înainte, de acord. Eu l-am instalat, dar așa că nu mai mă lasă să-l instalez. Da, mai mă lasă, dar nu mai vreau să-l instalez. Păi, cam atât cu tutorialul de astăzi. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like dacă v-a plăcut și dacă nu, dacă aveți vreo neînțelegere, lăsați în comentarii. Păi, eu am fost Robert și cam atât. Acum, pa, pa!